Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 1000 a războiului din Ucraina sunt 1000 de zile de război pe scară largă în Ucraina. Istoricul militar Vasil Pavlov a enumerat toate evenimentele marcante. În regiunea Briansk din Federația Rusă au zburat niște drone direct în arsenalul de rachete rusești. Rușii se tem de attack mass ca dracul de tămâie. Rusia încearcă să descurajeze Statele Unite ale Americii să permită Ucrainei să lovească adânc în Federația Rusă. Too late for terrorists. 1000 de zile de război pe scară largă, 2 ani, 8 luni, 27 de zile de anxietate, disperare, stres, rugăciuni, dar în același timp de rezistență, curaj, eroism. 1000 de zile, timp în care Ucraina și-a gravat numele pe harta lumii cu sânge și fier, a inspirat respect pentru culorile steagului său, pentru formele geometrice impecabile ale stemei naționale și cavalerismul războinicilor luminii, forțele armate ale Ucrainei pe tot globul. 1000 de zile care i-au stabilit pe ucraineni ca națiune monolitică, etnic, politic, spiritual. Desigur, într-un război care durează de mai bine de 10 ani și 9 luni, care de fapt este deja mai bine de un sfert un război de amploare, nu mai este de folos să vorbim în sensuri jalnice. Până la urmă, 1000 de zile de război înseamnă oboseală generată din cauza a ceea ce se întâmplă, din statisticile zilnice ale pierderilor, a bombardamentelor, a distrugerii, de la avansurile inamice rusești în zonele populate din estul Ucrainei, care au fost șterse de pe fața pământului. Dar chiar dacă există un război, viața continuă și toți cei care trăiesc această viață, această 1000 zi, își vor reaminti cu siguranță toate acele etape de confruntare care provoacă nu numai tristețe, ci și mândrie, respect pentru continuarea luptei către victorie. Să ne amintim și să încercăm să sistematizăm perioadele războiului ruso-ucrainean și noi, împreună cu istoricul militar, șeful ONG-ului Centrul de Istorie Militară Vasil Pavlov. Acest război, dintre toate războaiele pe care le-a purtat Ucraina de-a lungul istoriei sale, este cel mai mult informațional. În acest sens, avem un număr mare de materiale, informații, mărturii, care au origini cu totul diferite. Acestea sunt documente oficiale și videoclipuri neoficiale de pe rețelele Facebook, TikTok, YouTube, etc. De asemenea, sunt studii științifice, studii jurnalistice, articole în resursele informaționale, documentare, știri. Toate acestea creează o gamă uriașă de informații care chiar trebuie sistematizate, a spus Vasil Pavlov. Este important să ne amintim și să înțelegem cum se dezvoltă un război, deoarece fiecare război are etapele sale. Cea de amploare a fost precedată de o fază hibridă care a început odată cu ocuparea Crimeei. O să vă traduc și vouă articolul și o să-l public în întregime mai târziu pe blogul Animatura pentru că merită. Ziua 1000 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 19 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate pe scară largă asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 724.050 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1160 de militari, 17 tancuri, 33 de vehicule blindate de luptă și 46 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În regiunea Briansk, din Federația Rusă, au zburat niște drone direct în arsenalul de rachete rusești. În orașul Karachev, din regiunea Briansk, Rusia, în urma atacului, se aud explozii și un incendiu izbucnește la arsenalul principalului departament de rachete și artilerie al Ministerului Apărării Federației Ruse.
Sursa informației, șeful Centrului de Combatere a Dezinformării NSDC, Andrei Kovalenko, și guvernatorul regiunii Briansk, Alexander Bogoma, de pe Telegram. Kovalenko spune, în regiunea Briansk a avut loc un atac asupra celui de-al 67-lea arsenal al Federației Ruse. Au existat muniții de artilerie, inclusiv cele pentru sisteme KND, pentru rachete antiaeriene, însăși rachetele antiaeriene și muniția pentru MLRS. Kovalenko nu a spus ce anume a lovit arsenalul, dar a adăugat că mai devreme acest arsenal a fost atacat de drone. Guvernatorul regiunii Briansk, Alexander Bogomaz, a anunțat atacul cu drone. El încearcă să ne convingă în mod tradițional că drona a fost distrusă și nu au fost nici victime și nici distrugeri. Într-un videoclip cu explozia din regiunea Briansk, care este publicat pe rețele de socializare, se vede foarte, foarte bine că a avut loc o explozie. Mai târziu, Ministerul Apărării al Federației Ruse a raportat că în dimineața zilei de 19 noiembrie, sistemele de apărare antiaeriană ar fi distrus 12 drone ucrainene pe teritoriul regiunii Briansk și una pe teritoriul regiunii Belgorod a Federației Ruse. Potrivit analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, oficialii ruși recurg la amenințări repetate pentru a descuraja Statele Unite ale Americii să acorde permisiunea Ucrainei de a lansa rachete ATACMS adânc în Federația Rusă. Oficialii ruși au continuat să folosească retorica amenințătoare în încercarea de a descuraja Statele Unite să autorizeze public utilizarea de către Ucraina a rachetelor ATACMS furnizate de către SUA pentru a lansa lovituri limitate împotriva țintelor militare rusești și nord-coreene din regiunea Kursk. O astfel de autorizare a SUA, dacă ar fi confirmat oficial, ar fi un răspuns blând la implicarea din ce în ce mai mare a Rusiei, a trupelor nord-coreene ca trupe combatante active în invazia Ucrainei de către Rusia. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitro Peskov, a declarat pe 18 noiembrie că Statele Unite adaugă combustibil focului și că autorizarea SUA pentru loviturile ucrainene ATACMS cu rachete asupra instalațiilor militare rusești va reprezenta o nouă rundă de tensiuni și o schimbare calitativă în implicarea SUA în război. Peskov a reiterat declarația conducătorului rus Vladimir Putin din 12 septembrie, conform căreia atacurile ucrainene împotriva Rusiei, folosind arme furnizate de către Occident, vor escalada și vor implica direct țările occidentale în război. După ce au pierdut aproape 4 armate în războiul din Ucraina, kremlinezii se comportă ca niște javre ajunse la capătul puterilor, că altfel nu luau pe nord-coreeni, și încearcă să ne arate colții. Care colți? Măi kremlinezi, cei mai danezi. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.